Bine ați venit în Istanbul, orașul în care estul întâlnește vestul, iar istoria se împletește cu prezentul la fiecare colț de stradă. Fostă capitală a trei imperii, roman, bizantin și otoman, Istanbulul este un loc în care simți cum timpul curge altfel. De la moschei impunătoare și la palate fastoase, până la străzile pline de culoare și bazaruri vibrante, orașul acesta are ceva special pentru fiecare călător. În acest vlog vă ducem cu noi într-o călătorie prin 10 cele mai importante obiective turistice din Istanbul, cele pe care noi credem că nu ar trebui să le ratați dacă vizitați acest oraș unic. Așa că puneți-vă încălțările comode, pregătiți-vă camerele foto și haideți să descoperim împreună magia Istanbulului. Dacă vă plac filmulețele noastre, nu uitați să vă abonați la canalul nostru, este gratis, iar pe noi ne ajută foarte mult. Bună dimineața și bine ați revenit la un nou vlog. Astăzi suntem în Istanbul, un oraș plin de culoare, plin de nebunie, plin de trafic, plin de ce vreți voi. Că fetele acum negociază pentru o eșarfă ca să intre înăuntru în moschee. Acum, sincer, nu știu dacă trebuie să poarte și bărbații sau nu, dar îmi place cum arată. Șade bine sau nu șade bine? Aici ai înmormântat Suleiman Magnificul și cu soția dânsului. Moscheea a fost făcută la ordinul lui Suleiman Magnificul între anii 1550 și 1557, scrie acolo la intrare. Aici avem mormântul soției sultanului și în partea asta avem mormântul sultanului. De aici se vede foarte frumos orașul, adică dacă ieși în curtea moscheei lui Suleiman Magnificul, cam așa se vede încolo. Se vede și podul Bosforus, peste strâmtoarea Bosfor, și se vede și partea asta la orașului, cu turnul Galata care se vede undeva în față, se vede și aici podul ăsta și se vede și podul Galata undeva mai încolo, unde sunt toți pescarii. Să intrăm și înăuntru acum, dacă tot am venit aici. Dacă vii fără echipament adecvat, poți să iei de aici, de la intrare. Liniile astea de pe carpete sunt făcute în așa fel încât oamenii să poată să stea în linie când se roagă. Un fel de linii de ghidaj. Cea mai tare chestie aici la moscheea asta e că se poate vizita gratis, adică ai acces total, poți să intri fără nicio problemă, vizitezi și mormintele și poți să vizitezi și moscheea gratis. Și am ajuns și la Sultan Ahmed, sau Moscheea Albastră. Și e singura de aici, din zona de oraș vechi, care are 6 turnuri de astea, 6 minareturi. Destina mea au crezut ăștia că e turcoai, că au lăsat-o să intre pe aici pe la localnici, pentru că pe aici, pe unde nu-i coadă, intră localnici, pe partea cealaltă intră vizitatorii. Asta în comparație cu moscheea lui Suleiman Magnificul e mult mai aglomerată. Nu departe de Moscheea Albastră și de Hagia Sophia se află și rămășițele, să zicem așa, ale fostului hipodrom din Constantinopol. Mai sunt, cred că 2 turnuri. Mai e turnul ăsta din față și celălalt care e după acolo. Cam atât a mai rămas din vechiul hipodrom. Moscheea Albastră și Hagia Sophia se află la distanță de, nu știu, 500 de metri, 1 kilometru între ele, nici atâta, 500 de metri cred că între ele. Sunt despărțite practic de parcul ăsta de aici. În față avem Hagia Sophia,
considerată de unii a 8-a minune a lumii antice, biserică care a servit drept centru al creștinismului în Imperiul Bizantin pentru timp de aproape 1000 de ani. Apoi a fost cucerită, apoi de fapt Constantinopol a fost cucerit și a servit drept centru religios pentru musulmani timp de aproape 500 de ani, până în anul 1935, când primul președinte al Turciei, Mustafa Kemal Atatürk, a transformat-o în muzeu, iar apoi în anul 2000, actualul președinte al Turciei, Erdogan, a băgat-o înapoi la categoria de moschee și cred că de anul trecut sau ceva de genul se plătește taxă de intrare și nu se mai poate vizita partea de jos, se poate vizita doar partea de sus a clădirii și acum mergem și noi să vedem cât costă intrarea. Am scanat acolo în spate un QR code și ca să sari toată linia, să sari coada de la intrare, costa 50 de euro. O altă atracție turistică foarte cunoscută aici în Istanbul e Palatul Topkapi, care a fost construit de Mehmet al II-lea imediat după cucerirea Constantinopolului și de atunci a fost casa sultanilor turci până la căderea Imperiului Otoman după primul război mondial. Grădinile aici sunt gratis de vizitat, treci printr-o securitate acolo și după aia intri aici în grădinile palatului. Palatul în sine, dacă vreți să-l vizitați, sper să nu vorbesc prostii, dar cred că e vreo 45 de euro, dacă nu și mai bine. Scria 1700 de Turkish lira, nu știu cât vine la conversie. Oricum nu e ieftin nici ăsta. Și înăuntru sunt diferite camere ornate cu aur, cu tot ce au avut sultanii. Acum nu știu cât de multe camere se pot vizita, dar poate să fie și palatul o chestie interesantă de vizitat. Mă simt și eu ca un sultan aici prin grădinile palatului. Tot aici în zona cea mai turistică e și hotelul Seven Hills, cele 7 coline, care are și o terasă frumoasă deasupra. Terasa asta e bună pentru vedere în toate direcțiile. Într-o parte ai Blue Mosque, în cealaltă parte ai Hagia Sophia și în spate ai partea cealaltă a orașului Istanbul. Deci chiar se vede foarte frumos în ambele direcții. Dar pentru poze cu pescăruși sau poze frumoase, locația e perfectă. Aici avem și prețurile, de la 9 până la 19.30 e un preț, 900 de lire turcești, iar apoi până la ora 12 cred că e 1400 de lire turcești. Da, cam asta e ce se vede chiar aici la intrare după ce vi se scanează etichetele. Deci oamenii ăștia, acum 1000 și ceva de ani, așa își depozitau apa. Aduceau apa pe apeductele orașului și o depozitau în cisterne de genul. E foarte mare cisterna asta, adică e de o suprafață generoasă, ai unde să te plimbi, sunt o grămadă de coloane, nu le știu exact numărul, dar par foarte, foarte multe. Acolo în față avem statuia Meduzei, iar pe perete se vede foarte frumos reflexia ei. Haide, Gabi, la mall. Hai să-mi cumperi haine. Haide. Da, mergem la primul mall al lumii, ca să zic așa. Thank you. Treceți printr-o poartă de asta care vă verifică dacă sunteți plini de metale sau nemetale. Și oficial am intrat în cel mai vechi mall din lume,
un mall cu peste 61 de străzi incluse și peste 4.000 de magazine. Hello, hello! Ce faci, frate? Bine faci, bine faci! Și Becale? Mai familie, frate, Stelica, Dinamo! Și am ajuns și pe Istiklal, pe strada Istiklal, un fel de Fifth Avenue al New Yorkului sau Oxford Street al Londrei. E o stradă comercială plină de turiști, de terase și de baruri. Am înțeles că aici se desfășoară viața de noapte a orașului în cea mai mare parte. Turnul Galata, unul dintre cele mai cunoscute simboluri ale Istanbulului. A fost construit acum câteva sute de ani și a avut tot felul de roluri de-a lungul timpului, de la turn de observație până la far. Azi e locul perfect ca să vezi orașul de sus. Panorama e superbă, vezi Bosforul, Moschea Albastră, Hagia Sophia și toată agitația Istanbulului. Dacă veniți aici, urcați neapărat până în vârf, mai ales la apus, merită. Noi mergem acum să vedem cum arată un apeduct roman noaptea. Că deja se vede aici printre copaci. Se vede foarte frumos. Viaduct de pe timpul romanilor. Toate viaductele astea aduceau apă în cisternele din oraș. Cisternele practic erau rezervoare ale orașului unde se stoca apa pentru oraș. Șmecher romanii ăștia, domnule. Am ajuns la apeduct, e cumva o parte din el, e peste bulevard, trec mașinile pe sub el. Și mai e încolo o parte care nu știu cât de mult se duce prin parc. Așa, și mai e și în partea asta lântă. Să mergem să vedem dacă reușim să ajungem mai aproape de el, să atingem și noi o cărămidă. Cam asta e pentru seara asta, pentru tura asta din Istanbul. Până data viitoare, călătorii plăcute, vă pupăm și nu uitați! Like, share, subscribe and comment.